Hudinașilor, astăzi o să vă arăt secrete de la level 1 până la level 100 în Brookhaven. Să nu uitați să rupeți butonașul de like, să apăsați și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Și dacă ții motocicleta asta roșie și te duci, de exemplu, aici la coafor și intri cu motocicleta în coafor, te poți așeza pe masa aceasta unde îți speli freza și după ce o să rămâi așa. Dar dacă o să-ți scoți motocicleta, ia uite-te și tu cum rămâi cu spatele, ai spatele pur și simplu rupt. Și dacă ai spatele rupt, ce poți să faci? Poți să folosești niște coduri secrete, cum ar fi de exemplu codul acesta. O să-l pun aici și o să-mi apară pătoțul acesta și pare ca și cum stau pe pat, însă eu de fapt pot să mă plimb prin Brookhaven și arată destul de amuzant. Să-mi scrieți voi acolo în comentarii dacă vă place, dar mie mi se pare foarte, foarte tare. Și hai să vedem acum, dacă de exemplu scot patul, mai există încă un cod și codul acesta este și mai interesant, pentru că dacă pui codul acesta aici la ID, o să îți apară o pernă doar sub cap și pare ca și cum perna plutește deodată cu tine. Ia uite-te cum arată. Doamne, ce tare, frate! Și pare ca și cum tot așa dormi în timp ce mergi. Cu siguranță, dacă faci asta pe un server public, toate persoanele se vor uita la tine și vor spune că ești un ciudat sau o ciudată. Și, ia, dacă mă ridic, se ridică și perna deodată cu mine, ceea ce mi se pare super, super interesant. Hai să mergem acum la următorul bug, pentru că există un bug chiar aici la arcade. Și ce trebuie să faci? Trebuie să intri la arcade și trebuie să te joci pe un joc, da? Te joci aici la jocul acesta și apoi dai pe avatar editor, după care îl scoți și poți să pleci de aici cu animația aceasta. Și animația aceasta este de fapt o animație de zombie, am putea să spunem, pentru că dacă te faci verde și îți pui fața de zombie, bum, gata, arăți ca un zombie în toată regula. Uite și tu cum arăt, bro. Cu siguranță s-ar speria persoanele din Brookhaven dacă m-ar vedea că merg așa. Adică pare ca și cum vreau să îi mănânc pe toți. Hai să-mi dau acum reset-ul, să mă întorc înapoi la forma mea inițială, ca să-i spunem așa. Și hai să vedem acum. Există bug-ul acesta super, super interesant, sau secretul acesta pe care îl poți face aici la fântână. Și ce trebuie să faci? Trebuie să te faci super, super mic, da? Ca să se vadă mai bine. Și te faci așa mic, mic, mic de 0.5. După care te gliciuiești aici. Bum! Și o să poți să zbori pe deasupra fântânii. Dar dacă mă uit acum în sus, ia uite-te, opa, pur și simplu zbor pe aici, frate. Wow, deci prea șmecher. Ia să mă mai gliciuiesc încă o dată. Opa, stai așa. Uite aici în locul ăsta. Și acum dacă mă uit în sus, pur și simplu zbor pe deasupra fântânii. Dar dacă te duci prea departe, desigur te scoate din animație. Ce aș putea să fac eu? Aș putea să dau camera mai așa puțin, să mă gliciuiesc chiară, să încerc chiară să zbor, dar nu știu dacă mai merge cu camera așa. Na, nu, cred că trebuie, stai așa, să mă gliciuiesc așa. Bun, acum să zbor, bă, nu mă mai lasă să zbor, pe bune, zice hudinașule, ai zburat destul. Ia, nu mă mai lasă, bro, efectiv. Și nu știu de ce, deci nu vrea să mă mai lase să zbor. Oh my god, deci când mă uit în sus, nu mă lasă efectiv. Bro, what?
În fine, ați văzut oricum funcționează. Opa, acum m-a lăsat, uite, și dacă mi dau așa puțin camera mai încolo, se poate observa că zbor pe deasupra fântânii, chiar dacă sunt super, super micuți. Și pot să mă duc și destul de în sus, după care mă scoate din animație. Ce șmecher mi se pare. Ia să mă fac acum mare de 1 din nou. Deci așa poți să zbori în Brookhaven. Desigur, mai era încă o metodă cu bomba, dar aceea este mai grea. Și hai să vedem acum de exemplu. Să încercăm ceva super, super amuzant. Dacă te duci aici, există glitch-ul acesta la trambulină. Deci ce trebuie să faci? Trebuie să sari pe trambulină și dacă sari foarte, foarte tare și folosești, de exemplu, emote-ul acesta spasm. Stați așa că nu mai sar aproape deloc. Ia uite acum, hopa, te saltă foarte, foarte tare și e ca și cum ai zbura, dar dacă ai noroc te poate salta atât de tare încât ai sări de pe hartă. Ia, să mă mai întorc încă o dată aici. Să mai încerc încă o dată. Însă trebuie să te salte foarte, foarte tare trambulina asta. Și nu te saltă tot timpul, asta e faza. Ia, opa! Ia, mai nimeresc încă o dată pe ea. Ah, dacă mai nimeream încă o dată pe ea de la înălțimea aia, era insane, bro. Ia. Hopa. Ia, să mai sar încă o dată. Bom, și acum spasmo. Să încerc să mai pic pe trambulină. Ce tare m-a aruncat acum. Mamă, da, dar trebuie să te sincronizezi super, super bine și există posibilitatea să te arunce de pe hartă. Ce mai poți să mai faci aici la trambulină? Poți să arunci mașini. De exemplu, dacă stai pe trambulină și pui mașina asta, nu s-a dus chiar așa tare. Ia, să mai încercăm încă o dată. Hai să încercăm cu dubița. Vreau dubița. Ia. Mamă, deci a aruncat dubița. Ia, fi atent. Și mai tare s-a dus dubița. Doamne, deci uite-te și tu, bro. Mama mia, ce-a sărit dubița nebuna. Hai să încercăm și cu mașina asta șmecheră. E mașină premium. Ce s-a dus. Bă, ia uite-te ce tare s-a dus. Mamă, s-a dus și mai tare. Cred că aproape că a aruncat-o de pe hartă. Wow, deci e prea, prea șmecher glitch-ul acesta. Acum este timpul să mă teleportez, pentru că trebuie să mă duc către biserică, ia stai. Deci aici la biserică găsim o grămadă de secrete interesante, cum ar fi, ia fiți atenți aici, primul secret. Eu acum sunt pe un server privat și dacă mă glitchuiesc cu freecam-ul și mă duc în jos, o să văd sicriul acesta plutitor. Este chiar sub hartă și este de fapt sicriul pe care îl poți aduce aici sus. Dar dacă te pui aici în sicriul acesta, o să vezi că în interiorul sicriului este poza cu domnul Brookhaven, cu orașul din trecut, și în spate acolo se vede coliba abandonată. Însă, fiți atenți aici, dacă de exemplu mă glitchuiesc cu Shift plus P în acoperiș, o să vedem triunghiul acesta care are o super putere. Momentan nu știm care este treaba cu toată puterea asta, dar se poate vedea cum energia vine de aici și se duce către triunghiul luminos. Și dacă nu ai, de exemplu, server privat ca să te uiți cu freecam, poți să folosești o scară. Unde este scărița? Uite aici scărița. Deci poți să pui o scară și ai nevoie și de un pătuț. Stai așa să văd unde e pătuțul. Uite-l aici. Și dacă pui patul pe acoperiș, adică pe acoperiș, pe tavan, pardon, și sari, te poți glitchui acolo. Stai așa că nu m-a lăsat. Bum, m-am glitchuit aici sus și acum pot să văd toată partea asta. Se vede și
triunghiul acesta foarte, foarte luminos și se vede și de unde vine puterea. Mi se pare foarte, foarte interesant. Acum, hai să mergem foarte repede la baza secretă a agenției. Cred că de aici ajung super, super rapid. Da, dacă îmi pun și hoverboard-ul. Așa, am viteza pusă, dar mi se pare că merg prea încet, parcă. Gata, acum și-a revenit. Și dacă te duci aici și intri înăuntru în baza secretă a agenției, trebuie să activezi toate astea aici. Opa, asta e așa că am pus pătuțul din greșeală. Deci activezi toate butoanele acestea și ce poți să faci acum? Trebuie să te duci la coliba abandonată, pentru că are legătură cu poza pe care am văzut-o acolo la biserică. Și aici la coliba abandonată o să vedem că s-a deschis un nou secret. S-a deschis o ușă secretă, ca să o numesc așa, și e o ușă de la un dulap. Dacă ne uităm aici, o să vedem că s-a deschis ușa aceasta, normal nu este deschisă, și acum avem un cod care este 78666, poți să îți notezi aici codul, super, super rapid, ca să nu-l uiți. Și, mă rog, dacă te lasă să-l notezi, dacă nu pe o foaie de hârtie, al meu este super, super simplu. Ce poți să faci cu codul acesta? Te poți duce la mall și la mall poți să folosești codul să vezi un film ultra secret despre domnul Brookhaven, dacă vrei să afli care este povestea lui. Și o să mă duc aici, o să mă duc în cinema, cum ar veni, și aici trebuie să pun codul, era 78 și 36, după care apăs pe Enter, începe filmul. Așa, bun, și acum ia uite aici pe domnul Brookhaven, este același personaj din poza din Sicriu și este cu căluțul lui la un foc de tabără, dar se întâmplă lucruri destul de interesante în în filmulețul ăsta, pentru că, fiți atenți aici, domnul Brookhaven sapă și după ce sapă ceva timp așa, găsește cristalul pe care l-am văzut la biserică, sau cel puțin la biserică este o parte din acel cristal care ascunde o putere foarte, foarte mare, da? Are o putere nebănuită, pentru că nu știe nimeni ce face cristalul acela și domnul Brookhaven acum stă și se gândește ce să facă cu această putere pe care a descoperit-o și se gândește să înceapă construcția pentru orașul Brookhaven, orașul pe care noi îl avem acum. Și ia uite, se întâlnește și cu soția lui și în continuare, desigur, mai sunt și alte povești, ei împreună vor avea un bebeluș și așa mai departe. Hai să mergem acum puțin de la afară, pentru că vreau să vă arăt ceva super, super interesant. Dacă ești afară și te duci să îți iei un snowmobile, unde este snowmobilul, îl luăm pe ăsta free, bun, și intri înăuntru în mall cu snowmobilul, te poți duce la cinema și aici, uite, te poți gliciui, bro, să ajungi sub hartă în locul acesta, gen, doamne, deci e insane, bro. Deci nu-mi vine să cred ce se întâmplă aici. Mamă, și acum m-a aruncat pur și simplu. Deci te poți gliciui să ajungi acolo sub hartă și credeam că nu mă mai dă înapoi, pentru că pentru câteva secunde am rămas acolo invizibil. Băi, deci prea, prea șmecher. Hai să vă mai arăt niște secrete nebune tot aici la mall. Mai avem un secret chiar aici la pizzerie. Dacă te duci la pizzerie și intri în cuptorul acesta și îi dai drumul la cuptor, trebuie să stai aici câteva secunde, te coci atât de tare, frate, încât când o să ieși din cuptorul ăsta, o să scoți fum. Deci uite la mine, pur și simplu scot fum, bro. Dar nu prea se mai vede, deci trebuie să stau mai mult. Stai așa, stai așa. Deci trebuie să stau mult, mult mai mult.
aici să mă coac bine, bine, rău, rău de tot. Probabil trebuie să stai undeva la un minut sau ceva de genul ăsta. Ia uite, acum începe să iasă tot mai mult fum. Și, ia uite-te măi, da mă, deci acum scot și eu fum. Dacă ies aici afară și stau, iese fumul din mine. Ceea ce mi se pare foarte, foarte amuzant. Și asta nu e tot. Dacă te duci aici să vedem deasupra, la aragaz și îi dai drumul la aragaz, da? Îl pui pe maximum 1000 aici la temperatură și stai aici deasupra, o să ia foc aragazul și dacă stai și tu mai mult o să iei foc și tu. Și o să ai efectul acesta super, super jmecheros. Mamă, zici că ești... Cum se numește, bro? Torța umană, așa, din cei patru fantastici. Wow, ce jmecher! Băi, deci foarte, foarte multe glitch-uri există în Brookhaven. Și vreau să vă arăt acum cel mai dubios glitch pe care l-ai putea găsi în Brookhaven, însă pentru asta am nevoie de elicopter. Ia stai așa, mă duc aici. Ah, stai că nu mergea să urc prin partea asta, am uitat. Doar pe aici merge, mă duc la elicopter. Și dacă te duci cu elicopterul pe subhartă, ia stai așa, deci mă duc pe aici și trebuie să mă întorc în același loc. Pentru că există ceva super, super dubios sub hartă, care pur și simplu n-ar trebui să fie acolo, adică nu știu ce sens are. Dar trebuie să vă arăt neapărat despre ce este vorba. Ia, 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 băgăm viteză! Viteza 79. A, nu mă lasă așa direct? Nu mă lasă, nu. Trebuie să mă duc mai încolo. Să ajung la finalul hărții. A, ce mă enervează că nu bagă viteză mai mare. Private jet-ul ăla băga viteză mai mare. Dar jet-ul ăla ți-l poți lua doar dacă ți iei o anumită casă. Din păcate. Era tare dacă puteai să schimbi și de aici de la poliție. Însă asta așa că am reușit să ajung pe sub hartă. Și acum trebuie să mă reîntorc în locul de unde am plecat. Deci trebuie să mă duc înapoi la zona de spawn ca să găsesc locul acela dubios. Ar trebui să fie pe aici, pe undeva, uite, chiar lângă chestia aia cu MOV, care este de fapt cinemaul. Deci acolo la cinema m-a spawnat automat după ce am încercat să intru cu snowmobilul. Însă, tot pe aici, pe undeva, o să găsim ceva super, super ciudat. Da, așa să pun viteza mai mică acum. Cred că e chiar aici undeva. Opa, viteza și mai mică. Și mai mică viteza. Uite acolo e. Se vede deja. Deci este locul acesta super, super ciudat aici. Opa, opa, opa. Bum, bum, bum. Stai. Ia, am sărit și bum. Am rămas aici. Deci uitați-vă și voi, dacă am sărit din elicopter, am rămas aici în locul acesta super ciudat, care habar nu am ce caut aici. Să-mi scrieți voi acolo în comentarii dacă știți ce e cu locul acesta și de ce poți să stai aici sub hartă. Pe lângă asta, mai avem desigur și semnul care este de foarte, foarte multă vreme, este și luminat aici, avem semnul ăsta de like, chiar sub hartă și este... în singurul loc de aici semnul, pentru că mai avem și alte pătrate din astea galbene, să le numesc așa, dar acestea nu au semnul de like. Apropo, dacă nu ați rupt butonașul de like, rupeți-l acum. Acesta a fost episodul Hudinașilor, am vrut să vă arăt toate secretele astea nebune, să nu uitați să rupeți butonașul de like, să apăsați și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările, iar noi ne reauzim ca de fiecare dată pe următoarele episoade. Pa, pa!